și ne v-am găsit la un nou videoclip după acest canal. Eu sunt Andrei. Și să-i dăm drumul, suntem aici cu Florin și cu motoret. Aici pe câmp, o a fost și data trecută. Îl lăsăm ușor, că filmăm, că mergem cu o mână. Deci nu că mi-a înghețat mâine. Punem frână cu piciorul, pentru că am frâna pe partea asta și cu o mână frânez, ca în rog. Între timp am făcut schimb de scutere. I-am dat lui motoreta și merg eu cu ATV-ul. Dar acum când filmez nu pot să merg, pentru că trebuie să pun frână. La ATV am frână aici. Mamă, deci e un frică mult. Revenim, să mai stăm un pic, că mi-a înghețat mâinile. Am revenit, am mai stat un pic, că ne-a înghețat tot. Hai să nu pun apa asta înghețată bocnă. E înghețată, mă, ce ești de bun? Trebuie să-i strâng alea, șuruburile alea de sub, că face urât. Deci e un
ca să dăm de un drum, n-am luat-o niciodată în viața mea acolo. Uitați, apă aici. Aici ies aproape și pe acolo, pe unde am intrat pe drum. O luăm pe aici așa să vedem unde duce drumul ăsta. Oh, cred că ieșim... Bă! Putem să ieșim pe la Adiță pe aici. Ieșim pe la Adiță pe aici. Mamă, sunt niște dâmburi. Deci pe aici... Pe aici am luat-o. Nu știu, este un drum, nu cred că se vede. Uitați. Dar pe aici n-am luat-o niciodată. Sunt niște dâmburi. Vezi și eu să nu caz pe aici. Deci nu știu cum se aude ca un acolo pe față. Sper că o să se audă bine. De aici este un drum, nu știu, în primul meu vlog, ăsta este al doilea, unde v-am învârtit acolo cu ATV-ul, este pe acolo să ieșim, cred, nu știu. Să vedem că mie mi-e putea să-mi fac pana la motoretă. Că la ATV-ul mai fac ce mai fac, la motoretă e complicat. Aici se strică rău de tot drumul. Cred că o să ne întoarcem. Deci nu știu, bă. Trebuie, ia uite, acolo pe aici. Dă-mă pe acolo ajung. Deci nu știu, uitați. Undeva pe acolo m-am învârtit eu cu ATV-ul. Ne întoarcem acasă, frate, că nu, aici nu e de plimbat. N-avem lanț, n-avem nimic, n-avem lanț, n-avem nimic după noi. Dacă rămânem pe aici, oricum chiar dacă avem lanț, Florin dacă rămânea cu motoreta, mai făceam ce mai făceam, îl tractam eu. Dar dacă rămân cu ATV-ul, nu cred că trage motoreta ATV-ul. Să rupe. Degetul de la accelerație mi-a înghețat. Acum mergem acasă. O să filmez și o pantă foarte, foarte mare. Bine, aia nu este chiar foarte, foarte mare, dar mai este una și tot așa ajung acasă, chiar în fața porții mele. A rămas sus, ce spate a rămas, Florin. Ia să vedem, urcă aici.
înghețat tot. Și a revenit. Bate foarte rău vântul, nu știu dacă o să se audă. Bate vântul ca de fiecare dată. Chiar nu apuc să filmez. Până acum credeți-mă că n-a bătut. Bate acum. Ce urât m-am băgat aici, poate un storm. Mi s-a slăbit un șurub la lanț. Am vrut să le strâng pe toate când am plecat de acasă, dar am zis că poate ține. Acum mergem direct acasă. Mamă, ce s-a detrișat pe aici. Deci eu acum urc cu a treia, ca să înțelegeți, dacă îi dădeam a treia înapoi. Am agățat crescut. Da, și până aici, de aici o să-l aștept pe tatăl meu să-mi vină să-l ia cu remorca, pentru că nu vrem să mergem pe drumul public. Am mers un pic pe aici și aici gata, l-așteptăm pe tata. Și vă salut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați. O zi bună!